Preț de apartament, vă prezint casă în Domnești. Preț de apartament. 147.000, sigur cumperi în drumul taberei mai scump, 4 camere cu loc de parcare, cred că cu mult mai mult. Acolo aveți o baie, pe dreapta aveți o bucătărie închisă de vreo 13-14 metri pătrați, bucătărie în care puteți face șeric de dat, că e destul de mare, aveți o cameră tehnică, o cămară, aveți o cameră de zi foarte frumoasă. V-am arătat de foarte multe ori și curtea. Asta este curtea practic din spate, în care ieși din sufragerie pe terasă, îți bei cafeaua și tu dimineața liniștit, stai de vorbă cu vecinul, dacă vrei, dacă nu, nu. Hai să mergem să vă arăt și sus dormitoarele, să vă arăt băile și să vă arăt și un pod de 50 de metri depozitare, unde să băgați tot felul de nebunii. Bradul de Crăciun, iepurașul de Paște, ce vreți voi. Da? Aveți aici 2 dormitoare, unul stânga, încă unul stânga un pic mai mare. Da? Ăsta e mai mic, ăsta este mai mare, cam de vreo 14 metri ăsta. Aveți aici o baie. Ia uitați ce baie frumoasă aveți. O să montăm cabinele de duș. Cabinele sunt din sticlă. Și aveți și un dormitor matrimonial cu vedere pe spate, bineînțeles, și cu o baie a acestui dormitor. Foarte frumos făcut această baie. Ia uitați. Îmi place foarte tare. Pauriu. Ce să facem? Bun, vă aștept la vizionare, mergem la notariat, semnăm antecontract, puteți să luați și credit și aici este podul ăla de 50 de metri care se deschide și bineînțeles care nu face altceva. Să știți că n-au căzut banii, au căzut niște de-astea cum le zice, de la Vinaro. Abia am vopsit. Veniți să vedeți casa, că o să vă placă.